oameni buni, astăzi vă voi arăta cum să luați ce chestie vreți voi de după aici, după ăsta, fără să dați bani. În primul rând intrați la o cutie, intru la asta, dați inspect și luați și voi, uite că ăsta așa, îl învârtim de câteva ori așa repede până când îl ia amețeala. Așa, după aia ieșiți și intrați la promo cod și scrieți așa. Băieți, revin. Stați un pic. Că cred că... stați. Revin după ce scriu ce trebuie să scriem. Așa, băieți, de ce am revenit. Asta trebuie să scrieți. Și după aia îi dați API. Și după aia, băieți, o să-l aveți introdus. Și pa! Ăsta a fost vlogul. Sper că o să vă ajute.